Microsera este tipul de activitate pe care cred că fiecare dintre noi și-l dorește la un moment dat, iar pentru mine a fost prilejul perfect acum. Am avut timp să stau, să mă gândesc și să culeg informații cât mai detaliate despre aceste mici plântuțe, iar chestia asta ce se întâmplă acum pentru mine clar face parte din viața mea. Foarte important în procesul de însămânțare este ca substratul, după cum v-am spus, noi folosim un substrat de cânepă medicinală pe care îl puteți și vedea. Eu l-am umezit, el trebuie să stea între 8 și 12 ore în prealabil la umezit, după care îl așezăm frumos în caserolă, îl presăm puțin cu o altă caserolă pentru a prinde forma caserolei, după cum vedeți, și începem partea de însămânțare. În momentul de față noi o să însămânțăm o ridiche purpurie. Ca și cantitate, noi trebuie să acoperim undeva la 70% din suprafața substratului pentru ca aceste plântuțe să crească optim și să crească la același nivel, să aibă aer să respire între ele. Fiecare plantă are nevoie de o anumită perioadă de timp. Ridichea purpurie are nevoie de 4 zile să stea la germinat, timp în care în fiecare dimineață și seară trebuie umezit substratul și în același timp trebuie și întoarsă de la cea de jos la cea de sus pentru a se uniformiza creșterea lor. Așa arată ridichea noastră după 7 zile, după 4 zile de germinare și încă 3 zile de stat la lumină. Este cu o zi înainte de recoltare. Acum, după 9 zile de muncă, să zicem așa, plântuțele sunt gata să ajungă la clienții noștri. Noi le livrăm sub formă de abonament, în cutia câte 16 caserole, cu o folie stretch pe partea de jos pentru a se menține umiditatea. Ei nu trebuie decât să le taie, să le așeze în farfurie sau să le păstreze la frigider între 3 și 10 grade pentru o perioadă mai lungă.